ziua! Bună ziua! Bună ziua și bine v-am găsit! Avem nevoie de doamna Eugenia, care astăzi este o maghiată. Am să vă rog să veniți mai aproape de mine. Doamna Eugenia, mă numesc Veronica și... Vreau să vă întreb, dacă vă dați seama, cine poate fi complicile acestei surprize? De la sfârșit copil. Astăzi nu sunt alături de dumneavoastră. Cu regret, astăzi nu este alături, dar să știți că inima ei la momentul bate necondiționat către dumneavoastră. Ea astăzi a dorit să vă aducă mai multe zâmbete pe față, să vă vadă fericită. Și chiar dacă veți vărsa lacrimi, să știți că le veți vărsa doar de bucurie. Eu o să vă mânez acest tablou care este pentru dumneavoastră. Avem nevoie și de bunicuță. Da? Deci, acest buchetel de flori gingaș este trimis pentru dumneavoastră. Acolo mai avem o tortă și buchetelul de flori este pentru bunicuța. Dacă poate să vină cineva să vă ajute. Dar cine sunt copilașii cei gingași și drăguți care astăzi sunt lângă mămica și o susțin? Teodora, Doina și Tudor. Cine sunt ei? Am să vă rog să veniți aici mai aproape de mămica. Vă este dor de surioara Andreea? Da? Astăzi nu este lângă voi? Nu este, dar să știți că ea vă duce dorul. Este foarte dor de voi, dar vouă vă este dor de ea? Da? Bine, și ce îți voi transmite surioarei? O iubim. Dragoste și o iubiți, da? Mâncați surioara pentru voi. Multe vitamine, o să le mâncați. Da? Vă plac vitaminele? La torturile? Da? Dar voi o ajutați pe mămica? Da? Sunteți cu minței? Bravo! Ce fel de sărbătoare fără un vin sfumat, o să-l serviți cu cei dragi, cu cei care vor fi astăzi alături de dumneavoastră. Și mai avem o surpriză, care este mai mult pentru copilaș, cred eu, dar vreau să vă întreb, voi sunteți gata să vedeți ce este? Da? Voi o să susțineți acum avem nevoie de veselia voastră. Da? Da. Haideți să întâmpinăm surpriza. Muzica se cânte așa. La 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 la, mulți ani de ziua ta, fericire multă cât vrea inima. E frumoasă și mereu a fost așa. O petreci cu oameni dragi, cum dorește inima. Astăzi este ziua ta, sus paharele ciocnim, împreună până în zori chefuim. Toată lumea spune, toată lumea-ți cântă la mulți ani. La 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 la, mulți ani de ziua ta, muzica să cânte an de an așa. La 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 la, mulți ani de ziua ta, fericire multă cât vrea inima. La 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 la, mulți ani de ziua ta, muzica să cânte an de an așa. La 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 la, mulți ani de ziua ta, fericire multă cât vrea inima. Să-și ia jucăria. Ursulețule, dă-i te rog frumos cadoul. Așa, i-a fost cu minte. Haide acum și Doina, mai are un cadou? Tudor, iar tu vino lângă mine. Asta este pentru tine, este o mașinică cu o telecomandă să te joci cu ea, bine? Vreau să o invit aici pe doamna Eugenia pentru că mai are câteva cuvinte scrise cu dor. Doamna Eugenia, să știți că muzica vă duce foarte mult și a transmis câteva cuvinte din suflet, care le-a scris poate cu lacrimi în ochi, dar să știți
le-a transmis către cea mai scumpă ființă care se numește mama. Eu o să le dau citire, dumneavoastră o să le ascultați. Scumpa mea mămică, astăzi este totul despre tine. Îți spun la mulți ani. Sunt departe de tine, dar totuși am găsit o metodă de a-ți aduce zâmbetul pe față. Te iubesc nespus de mult, scumpa mea. În această zi specială nu am cuvinte să-ți exprim ceea ce simt. Brațele tale au fost mereu deschise când am avut nevoie de o îmbrățișare. Inima ta m-a înțeles atunci când am avut nevoie de un prieten. Ochii tăi blânzi au devenit aspri atunci când a trebuit să-mi învăț lecția de viață. Puterea ta și dragostea ta m-a îndrumat să-mi dau și mi-a dat aripi pentru a mă ajuta să zbor. Datorită ție, mămico, astăzi sunt o persoană cu succes. Te iubim, mame, zâmbește, astăzi este ziua ta. Cu mult drag, din partea fiicei Andreea, ginerele Filip, de peste hotare. Mulțumesc frumos. Dacă aveți să le transmite un mesaj de mulțumire, o puteți face, neapărat o să ajungă și la ei. Scumpa mea fetiță, îți mulțumesc frumos cu suflet pentru cadourile care le-ai făcut. Te așteptăm cu drag acasă. Te iubim mult, mult. Să fii sănătoasă. Cu plăcere, să fiți sănătoasă, primiți felicitări și din partea companiei surprize pentru cei dragi. Noi vă dorim multă sănătate, bucurie, fericire și fie ca în zilele grele să zâmbiți doar de bucurie. Și mereu să aveți pe cei dragi alături. Mulțumesc frumos. Iar acum Toată lumea spune, toată lumea-ți cântă la mulți ani. Toată lumea spune, toată